Astăzi vreau să construim monopostul Racing Bulls sau fostul Alpha Tauri, nume la care au renunțat la sfârșitul lui 2024. Acesta este al 6-lea monopost pe care îl construim din colecție, le mai avem pe acestea 4. Scrie-mi chiar acum în comentarii pe care vrei să-l construim următorul. Și dacă vrei să-l construim pe ăsta mare de la Mercedes, apasă chiar acum pe butonul de like și de subscribe. Monopostul este din colecția Lego Speed Champions. Setul are numărul 77246 și are 248 de piese. Cam așa arată cutia pe față și așa arată pe spate. Și hai să începem. Ăsta este manualul. Avem stickere și 1, 2, 3, 4, 5 și 6 pungi. Și o plăcuță care este baza monopostului. În general nu mă folosesc de acest manual pentru că folosesc aplicația Lego Builder. În aplicație pur și simplu intru, scanez codul QR de pe manual și am totul aici pe telefon. Este mult mai simplu așa pentru că am imaginea în 3D. Și hai să începem cu primele 2 pungi. Ca de fiecare dată începem cu pilotul. Asta este pilotul și de data asta pare că este de gen feminin. Din păcate nu avem foarte multe detalii nici pe cască și nici pe costum. Avem doar un logo mic pe piept și niște dungi pe spate și cam atât. Scrie-mi chiar acum în comentarii cam cât crezi că va dura până voi termina monopostul. Și rămâi până la final să vedem dacă ai ghicit. A venit rândul stickerelor pe care le voi lipi ajutându-mă de un separator. Separator pe care l-am găsit la un alt set mai mare. Setul ăsta și niciun set Speed Champions din astea mici, din câte știu eu, nu vin cu separator. Și hai să vedem cum reușesc să mă ajut de acest separator să lipesc stickerele. E prima dată când îl folosesc pentru a lipi stickerele. Ar trebui să iasă perfect. Da mă, altceva? Problema e că l-am lipit invers. Much better. Încă un sticker. Sper să-l lipesc corect pe ăsta. Și vine fix aici. Bă, da, are cam multe stickere. Se pare că avem și 2 piese deja printate. N-ar fi putut să le printeze pe toate? 24. Unde este? Uite aici. 24. Cam asta am reușit să fac din primele 2 pungi. Mi-au rămas ceva piese de rezervă. Trecem la punga 3 și 4. Cel mai nașpa e să scadă piese din mână, piese negre, când ești îmbrăcat complet în negru și gresia de pe jos e tot neagră. Pentru că e posibil să nu mai găsești piesele alea niciodată. Din nou am găsit piese printate, asta e parte din aripa față și încă una foarte mică tot din aripa față. Deci foarte mult timp se pierde din cauza stickerelor, pentru că vrei să le lipești, bineînțeles, perfect, pentru că vrei ca Lego-ul tău să arate foarte bine la final. Și uite, așa pierzi foarte mult timp. Și când ai piese din astea curbate, încearcă să lipești la latura dreaptă. Și o să iasă foarte bine. La fel când avem sticker negru peste o piesă neagră, dacă nu ai suficientă lumină, te cam chiorăști. Am lipit un sticker înainte să văd instrucțiunile. Așa am avut eu instinctul și să vedem dacă am avut instinctul bun sau nu. Da mă, da. Gata și aripa față. Arată foarte mișto. Acum trebuie să o atașăm în partea din față a monopostului, să băgăm acest băț, eu îi zic băț, și gata, am atașat-o. Gata și punga 3-4, trecem mai departe la punga 5-6. Din nou am rămas cu foarte multe piese de rezervă pe la punga 3 și 4. Și aparent am și una din asta mare. Oare n-am pus eu ceva bine? Vedem la final. Și terminăm cu pungile 5 și 6. O să dăm roțile astea la o parte, pentru că astea vor veni la final. Acum începem construcția aripii din spate. Dacă mai auziți din când în când bubuituri pe fundal, să știți că sunt petarde, pentru că vecinii mei aruncă cu petarde. Și da, este Revelionul și da, eu fac Lego de Revelion. Gata, aripa, hai să o atașăm. Încă 2 piese printate cu sigla de la Red Bull. Astea acoperă partea motorului. Motor care nu se vede la acest monopost, din păcate. Adică nu îl avem cum e de exemplu la monopostul ăsta mare. Se vede motorul și efectiv se văd cilindrii aia cum se mișcă. O să vedem când îl facem.
și ca de fiecare dată avem două seturi de roți. Sunt unele mai late și unele mai înguste. Astea mai late vin pe spate, bineînțeles, și astea mai înguste vin pe față. La astea mai late trebuie să le adaug un capac pentru extensie pentru capacul roții, de fapt, fiind mai adâncă. Ați înțeles voi. Și la astea pun capacul direct, nu-i mai pun extensia aia micuță. Atașăm roțile pe spate, atașăm și roțile pe față. A mai rămas doar să punem pilotul în interior. Și gata! Ăsta este monopostul Red Bull Racing, de fapt Racing Bulls, adică echipa secundară de la Red Bull. Și uitându-mă acum în cameră, mi-a luat aproximativ o oră să termin acest monopost. Îmi place mult cum a ieșit, mi-a plăcut construcția lui, pare ceva mai solid decât alte monoposturi din colecția asta Speed Champions. Cam asta a fost monopostul. Am uitat ceva foarte important, să facem mini monopostul de la Racing Bulls. Hai să-l facem repede. Și gata, ăsta este mini monopostul Racing Bulls. Și pentru că ai rămas până la final, vreau să te anunț că voi face giveaway acest monopost de la McLaren. McLaren a câștigat în 2025 atât campionatul constructorilor cât și cel al piloților, Lando Norris fiind campion mondial. Așa că rămâi aproape pentru că voi anunța unde voi ține concursul pentru acest monopost de la McLaren. Nu uita să-mi scrii în comentarii pe care vrei să-l facem data viitoare din astea 4 și apasă și tu pe butonul ăla de like și de subscribe. Ciao!